Hai să zic cam cum e război. O să fii pe teren, poate te bagi într-o tranșee ca și asta, sau o să fii pe un câmp deschis în atac și probabil o să fii așa pe burtă când o să auzi o dronă deasupra capului și o zici, bag pula, e gata. Pentru că știi că e acolo, n-ai ce să-i faci și o să lase o grenadă pe tine. Și în Ucraina ce se întâmplă, ce fac soldații ucrainieni și ruși, au la ei o grenadă și când ai văzut drona, îți deschizi grenada și ți-o bagi aici, ca nu cumva să pice grenada de la dronă să-ți spulbere picioarele și să mori târându-te într-un câmp fără picioare, pentru că nu mai ai ce face și nu nimeni lângă tine să te salveze. Cam asta se întâmplă. Deci război horror și eu personal nu vreau să mor nici pentru Uniunea Europeană, nici pentru România, nici pentru fucking nothing. O să plec. Nu vreau să particip în chestia asta absolut deloc. Dar plătesc cu mare drag oricâte taxe e nevoie ca să susținem armata și ca cei care vor să participe în așa ceva să primească un salariu generos și să poată fi cât mai profi. Numai că nu eu. Eu nu.